la noul video de Car Simulator 2. Deci, uite așa un joculeț frumos. Deschidem ușa, ne punem la volan, minușel. Deci, joculețul este absolut. Claxonul merge. Muzica este. Deci, tot ca de obicei. Așa. Suntem acum. Renault. Bă! Deci geamurile sus-jos poți să dai, uite. Am dat geamul jos. Sus. Deci, haideți să începem. Bă! Câte garaje, mă, și câte... Deci o să mergem la taxi. Deci, noi unde suntem? Trebuie să fim pe undeva pe aici. Garajul 1. Garajul 2. Deci, ce suntem aici? Garajul 4. Tot funcțional. Bă, ia uite. Deci, cel mai apropiat taxi este ăsta. Deci, haideți să punem la drum. Deci, uite așa. Mergem drept înainte. Uite așa suntem. Drumul este în partea cealaltă, da. Deci sunt reclame ca în toate videourile. Ca în toate astea. Bine. Deci ne-am întors așa frumos. Nu, bă, suntem în locul acesta. Dar de ce? Stai, mă, unde ai dispărut toate taxiurile? Stai. Deci, așteptați un pic. Deci, o să ne ducem la garajul 3. Sau ce e mai aproape încă. Dar ce e acolo? E o taxi sau ce? Să vedem ce este acolo. Tutorial. Deci. Alo. Pot să fac ceva? Și de singur trebuie. Trebuie să închid neapărat asta ca să nu pot. Să vedem ce avem în portbagaj. În portbagaj nu avem nimic și eu cred că nici nu putem să punem nimic. Haideți să vrem
garaj. Să vedem ce se face pe acolo. Să deschidem geamul. Să ne fie mai răcoritor un pic. Bine, și o să pornim la drum. Cred că videoul acesta o să strângă multe, nu știu, 6 abonați și 6 like-uri sau mai mult sau mai puțin, nu contează, sau multe vizionări. Eu o să fac a doua parte de car parking sau cum acolo. Deci, haideți să vedem ce este și aici la noi. Nu să pornim chiar acum la drum. Deci avem două mașinuțe. Sau ce avem noi? Ce avem aici? Nu înțeleg. Ce avem, mă? Da. Bine. Acum o să ne ducem în unul din garajele acestea. Care e cel mai apropiat? Uite, pe aici ne arată pe hartă. Uite așa. Deci acum trebuie urgent să căutăm unul din garaje. Uite așa. Deci mergem pe aici, printre apartamente. Sper că undeva o să ajungem noi. Dar ar trebui undeva să ajungem. Cred că ar trebui, uite, în partea aceasta să nu știu. Stați, bă. Eu merg cu ușa deschisă? Nu, mă, geamurile, așa-i? Da. Gata. Ne arată că trebuie să merg, uite așa, ca să ajung. Da, fix la garajul 3. Bine, acum trebuie să mergem fix înainte și să cotim că am ajuns. Uite, aici este garajul 3. Frumos, undeva ne parcăm. De așa. Și ne parcăm aici frumușel. Ieșim. Frâna. Frâna o punem. Dar oricum. Bine. Uite așa frumușel.
Hai să ne uităm ce avem sub capotă. Tot ca de obicei. Deci haideți să intrăm în autosalonul acesta. Deci ce avem aici este blocat. Nu putem să intrăm pentru că o să putem să luăm. Efectiv. Uite așa o să deschidem pur și simplu. Cred că o să fie... Nu știu ce o să facă ăștia aici. Când o să vadă că totul este deschis. Deci geamurile tot o să le dăm jos. Uite așa frumușel. Hop, hop. Am dat toate geamurile jos. Am deschis toate ușile. Geamul jos. Hop. Hop. Și uite așa deschidem. Bă! Dar eu nu știam că chiar roata asta în aici, drept aici. Dar întrebarea e, poți să o iei de acolo și să o pui... Bagajul, hop, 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 hop. Și ultima... Vedeți, m-am săturat să fac chestia aceasta, așa că ne uităm. 55, aha. Deci, vreau ceva altă mașină, pentru că asta nu prea cam îmi place. M-am săturat, dar cu ea să merg. Deci ar trebui la o benzinărie, și s-a nimerit că chiar foarte aproape este o benzinărie. Deci trebuie să ies din mașină. Uite așa frumușel, ieșim. Da, trebuie să-l deschidem asta și luăm acum și punem. Minus, mă, chiar atâta costă? Chiar 4.000 și ceva costă să-ți alimentezi mașina mea, efectiv. Du-te, mă, de aici, mă. Dar ce o să fie dacă o să deschidem și o să punem? Și pur și simplu o să venim. Bă, pur și simplu o să ne ducă de aici. Bă... Nu s-a uitat la asta. A spus ce să ne chinuim. Lasă-mă să fie așa, că nu-i mare treabă. Tutorial. Mă, wow. Aici avem Porsche, Land Cruiser, Lamborghini. Mă. Să ne uităm ce avem sub capotă. Nimic. Deci, aici este ca tare capota.
deschisă și nu e posibil să o deschid. Mă, ce? Wow! Și cum se dau în jos? Ca la niște mașini obișnuite, deci... Mamă! Blocat. Asta se poate cumpăra de bani adevărați. Lamborghini este blocată. Poate pot să pun un cheat. Nu știu. Cars? Ce? Ok. Locului meu. Vezi că nu eu mă spawnez așa. Mă spawnează în jocul. Ce să-ți fac? Bine, deci eu cred că e timpul să ne luăm rămas bun. Deci... ne vedem în episodul următor. Pa, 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 pa!